Hei YouTube, eu sunt Elisa și astăzi filmăm Block Party episodul 2 singuri. Da. Episodul 1 l-am filmat împreună cu Radu. De a fost băiatul ăsta. Hai, ce culoare, galben, fugi. Și da. Filmam tot cu Radu, dacă era intra pe Skype, dar nu este. Și da. Hai, încercăm să câștigăm. Și o să tot să țin după mine. E nebun. Urs, nebun. Asta. Sper că mă aud. Melodia e pe fund, dar nu se audă în... Da, acele chestii, dacă nu știți, uneori sunt bune, alteori rele. Aru, aici, ăsta bun. Hai. De aici. Ok. Ce mă duc mai aici, Tom? Așa, aici. Hai, bă, mori, bă. Bă, mori, bă. Sper că mă aud. Da. Asta. Hehe. Da, n-am vrut, știu. Nu știu de ce am făcut asta, nu mă întrebați. Asta-i. Ai, mă, de ce n-ai, mă, de bă? Mă, că... Și da, știu. Și da, nu mi s-a schimbat skin-ul. Da, bravo ție. Nu mi s-a schimbat skin-ul, îl folosesc pe ăsta, nu mi s-a schimbat în ăsta, vreau să spun. Îl folosesc pe ăsta deoarece el s-a schimbat în băiat urât. Și de-aia folosesc pe ăsta. Da. În curând o să fac colecție de skin-uri cu părul colorat de toate culorile. Bine, am unul cu toate culorile, dar nu spunem așa. Aici. La episodul trecut am câștigat un meci și noi... Ăla-i... Nu contează. Așa de repede a rămas 4. Așa. Fugi așa. Mori. Tot eu cu ăsta am rămas. Așa cred că o să facem... Suntem 10 online, da, știu. Că ăsta e Block Party 2 pe Arena 2, deoarece pe unul era un hacker. Deci nu puteam să câștigăm acolo în niciun fel și în niciun caz. Hai, nu ne grăbim.
Ok, am câștigat. Yeah! M-am înțeles. Bă, alea au fost super șmechere. GG. Da, asta nu știu cine. E un, da? Hai, da, hai, mai repede. Nouă, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Hai. Da, îmi pare rău că nu se aude melodia de pe fundal. Dar asta e. Vă plecați de aici, bă. Asta e cuvântul meu, bă. Hai, da. Ciocolare, ciocolare. Hai mai repede. Porcaliu, bă. Porcaliu. Mă să desenez după mine. De ce vă desenez după mine? Ce faci? Hai. Am mâncat de acolo. Dai că n-am fost atent. Nu știu de ce. De obicei nu sunt așa. Asta, hai. Dansă. Pa. Gata, am dus destul. Dar nu pot să mă... Bă, chiar. Bă, te filmez, bă. Aia, este. Bine, mai era una acolo, dar în fine. Nimeni? Aș vrea să registrez episodul 20 de minute. Și nu pot să fac asta, e așa de mare că ia 3 zile și 3 nopți să se încarce. Bă, ce chestii. Hai, mă, să mă arăt ceva, mă omor eu singur. Calcularea asta, hai, bă. Muriți, zombie, muriți. Nu știu, mi-a dat tender. Am murit. Da. Skype-ul meu de găsiți în descriere. Dacă vreți să-mi trimiteți mape, să le joc, dacă vreți. Bine, mai eram un spate, dar în fine. Hai, dar dacă vreți, vă spun și așa. Aici. Am câștigat? Șmecher, bă! Yeah! GG! Nu mai pot să scriu închire. Așa, hai, încheiem și noi aici episod. Deci cam atât și cu episodul de astăzi, sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați pentru că mă motivează să continui. Și da, nu uitați să lăsați mape acolo, să-mi faceți și să mi le lăsați pe Skype. Păi da, bye lume, vă plăcesc.